V-am zis de mai multe ori când vorbeam de eleganță că femeile elegante nu sunt disperate și am atins de mai multe ori subiectul ăsta cu femeile disperate și astăzi am venit să discutăm puțin despre ce înseamnă o femeie disperată, cum o recunoaștem, care sunt acele caracteristici, pentru că oricât de interesante ar părea la prima vedere, aceste femei sunt pe de o parte periculoase și pe de altă parte este bine să nu te asociezi cu ele, pentru că cine se aseamănă se adună și nu este bine să ne punem eticheta asta asupra noastră. Dacă vă amintiți, v-am spus că pe lângă faptul că este important cum te comporți, cum te îmbraci și așa mai departe, ce maniere ai, dar este foarte important și cu cine te asociezi. Iar femeile elegante știu cu cine să se asocieze, astfel încât imaginea lor să nu aibă de suferit. În primul rând, un lucru comun pe care îl veți vedea la acele femei care emană disperare este că totul trebuie să fie despre ele. Trebuie să fie constant în centrul atenției. Trebuie constant să fie pe buzele tuturor. Fac tot posibilul ca toată lumea să vorbească despre ele și încearcă cu disperare să atragă atenția. Și aici putem să vorbim de la faptul că au tot felul de accesorii care zdrângăne, care zângăne, care fac scot zgomote când ele se mișcă, de la faptul că au niște gesturi super ample, că râd foarte puternic, că se bagă constant în conversație, întrerup pe toată lumea, încearcă să atragă atenția dacă sunt într-un grup și se discute despre altceva și nu despre ele, încearcă constant să atragă atenția asupra lor și să spună ele părerea, să se bage în discuție, deși n-ar trebui. Și este o caracteristică pe care o veți recunoaște cu ușurință. Pe de altă parte, un astfel de comportament poate indica o trăsătură de caracter narcisic, adică acea persoană poate cumva să aibă tendințe narcisiste sau să fie un narcisist. Și cum am mai discutat într-un clip pe care de altfel vi-l las în descriere dacă nu l-ați văzut despre narcisiști, este bine să te ferești de ei. Așa că mare atenție, urmăriți cu atenție aceste persoane și dacă vedeți că aveți prin jurul vostru astfel de persoane, încercați să puneți distanță, pentru că în primul rând nu veți avea nimic de câștigat din alianța cu această persoană, pentru că va încerca tot timpul să capteze atenția și lucrurile bune care vin către ea. Pe lângă asta, nu vă va pune într-o lumină pozitivă asocierea cu astfel de persoană. Punctul numărul 2 l-am denumit așa, she's loud, și cumva îl integrează pe cel de dinainte și i-am dat o denumire în engleză ca să înțelegeți mai bine, pentru că nu știu cum să spun altfel decât că urlă. Efectiv. Da? Deci o persoană care este disperată după atenție urlă și la propriu și la figurat. Adică pe lângă faptul că prezența ei urlă, cum ziceam mai devreme, accesorii care zdrângăne, poate accesorii foarte mari, foarte opulente, care trebuie să atragă tot timpul atenția, apoi are un comportament din ăsta în care totul urlă, da? De la gesturi, la ceea ce face, la faptul că încearcă cu disperare să atragă atenția, totul urlă. Când te uiți la persoana respectivă, în general, îți dai seama că totul la ea urlă. Culoarea părului, limbajul, vocea, comportamentul, hainele, accesoriile, gesturile și așa mai departe, totul urlă, da? Este genul ăla de persoană care nu se mulțumește să aibă doar puțină atenție. Ideea de a fi discretă pentru ea este un nonsens și o să o vedeți foarte des în conversații astfel de persoane cum țipă, da? Din neant, așa, din senin. Țipă, pentru că trebuie să atragă atenția și totul aia urlă. O altă trăsătură a femeilor disperate este că au tendința să facă obsesii și în special pentru bărbați, foarte repede și foarte tare. Și nu vorbim doar despre simplu fapt că stă și se gândește când mă sună, când mă sună, când mă sună. Pur și simplu face obsesii, nebunește pe toată lumea cu obsesia ei, toată lumea trebuie să știe care e obsesia ei și prioritatea tuturor celor din jurul ei trebuie să fie acea obsesie, da? Nu se poate întâmpla nimic pe lumea asta pentru că obsesia ei este prioritară. Că are o problemă, devine o obsesie generală și toată lumea trebuie să se ocupe de problema aia. Că s-a îndrăgostit, toată lumea trebuie să
să știe că s-a îndrăgostit și toată lumea trebuie să fie atentă. Pe lângă asta, iarăși un comportament periculos pentru astfel de persoane este că au tendința să devină nu doar obsesive, dar și foarte posesive. Li se pare că dacă au obsesie asupra unui lucru sau asupra unei persoane, automat le aparține acea persoană. Și de aici aveți auzit de persoane care și-au urmărit partenerii, i-au urmărit, i-au hărțuit, i-au căutat peste tot, de la internet până la casă, până la peste tot, da? Iarăși, un comportament ușor bolnovicios, dacă mă întrebați pe mine. Și, în general, comportamentul ăsta o să fie deplasat și o să iasă cumva așa din tipare, o să vă atragă atenția și, iarăși, nu știu cât de bine este, asta evaluați voi, cât de bine este să fiți asociate cu astfel de persoană. Iar un lucru pe care îl veți observa la astfel de persoane este că nu au personalitate proprie. În primul rând, vor fi mari amatoare de trenduri și veți vedea că adoptă un trend, cel puțin în partea de fashion, imediat cum apare un trend nou, cum îl adoptă și este cel mai extraordinar lucru pe care l-au făcut, l-au văzut și l-au îmbrăcat și așa mai departe. Evident, le plac brandurile și se îmbracă în logo-uri. Nu au personalitate. Dacă le întreb ce le place, nu știu să spună exact, să pună punctul sau punctul pe ceva ce au văzut la altcineva, că și le trebuie și lor, sau fac ce face toată lumea pentru că face toată lumea și așa mai departe. Nu au o opinie a lor personală și argumentată și ușor, ușor, dacă stați să acordați un pic de atenție și analizați o astfel de persoană, veți vedea că efectiv nu are personalitate, nu are opiniile ei, nu are părerile ei, nu are stilul ei, nici vestimentar, nici de arhitectură, nici de mâncare, nu are un gust propriu, nu asociază, nu face niște asocieri ca pentru că așa îi plac, ci pur și simplu ia lucrurile din trenduri și din ce se poartă și din ce zice lumea și din ce crede ea că vede la ceilalți și se pare că așa trebuie să se comporte. Iar asocierea unei femei elegante cu o astfel de persoană este puțin probabilă pentru că femeile elegante știu ce vor, știu ce le place, sunt clasice, în general merg pe linii clasice, fie că vorbim de haine, de modă, de casă și așa mai departe, da? Știu ce o să reziste pentru ele și au un gust format, chiar dacă asta implică și anumite trenduri, dar au un gust format pentru viața lor și știu ce vor de la viață. Pe când o persoană din asta care vrea să atragă atenția, face, este cameleonică, un termen folosit în foarte multe situații, poate de multe ori chiar cu scopul de a te induce în eroare, o astfel de persoană este cameleonică tocmai pentru a fi cât mai vizibilă și pentru a fi cât mai în ochii tuturor și pentru a capta cât mai multă atenția și de aia, la un moment dat, nu mai are substanță proprie, nu mai are personalitate proprie. Și a cincea caracteristică este aceea că are tendința să se joace cu mintea ta și să se joace tot felul de joculețe din astea în care s-ar putea ca cei din jurul ei să iasă în pierdere. Când spun jocuri, mă refer atât în relațiile amoroase cu un potențial partener, știți chestia aia cu vai, nu-i răspund acum, aștept 3 ore ca să-i răspund la mesaj, nu-i răspund imediat pentru că dacă-i răspund imediat dau dovadă de disperare. Oricum dai dovadă de disperare dacă faci chestia asta, da? Pentru că o femeie elegantă este pur și simplu ocupată. Nu trebuie să mimeze că este ocupată ca să nu răspundă la mesaj, da? O femeie elegantă are lucrurile ei de făcut și răspunde la mesaje efectiv când poate pentru că este ocupată. Nu are nevoie de jocuri din astea. Asta e că nu-i răspund 3 ore, nu-i răspund ca să-l țin pe jar. Sau alte joculețe de genul ăsta sau alte tertipuri de genul ăsta pe care le face cu toată lumea, nu numai cu o anumită persoană. De exemplu, un soi de manipulare pe care poate să-l perpetueze o astfel de persoană este să zică uite, ieșim cafetele în seara asta să-l facem pe X-ulescu gelos că uite ce mi-a făcut m-a părăsit și uite ce bine ne merge nouă și noi suntem fete independente și ce bine ne merge și ieșim în club și ne distrăm singure și uite nu știu ce. Și te atrage în jocuri din astea și este periculoasă pentru că te poate pune într-o postură foarte proastă
poate atât față de persoana respectivă, căreia cică vrea să-i facă în ciudă, sau pur și simplu față de restul lumii, pentru că te aduce în niște situații compromițătoare sau în niște situații care nu-ți sunt tocmai favorabile. Și de-aia este bine să vă feriți de astfel de persoane. Așa cum am zis la început, cine se seamănă, se adună, și este bine să-ți filtrezi cunoștințele în timp și să ai grijă cu cine te asociezi. Aș vrea să spuneți și voi în comentarii dacă mai știți alte lucruri pe care le fac femeile disperate. Evident, mai sunt multe alte lucruri, eu m-am oprit asupra 5 dintre ele. Desigur, sunt foarte multe lucruri pe care și bărbații le fac și trebuie să avem grijă. Lucrurile astea se pot aplica și la bărbați, dar m-am oprit asupra femeilor pentru că sunt majoritatea aici pe canalul meu și cred că ne interesează mai mult aspectul ăsta, să nu fim disperate, să încercăm să ne tratăm de viciul ăsta în cazul în care îl avem, să ne observăm comportamentul și să încercăm să fim mai bune în fiecare zi. Dați like și un share la clipul ăsta, nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o, veniți și pe Instagram, că acolo vorbesc în fiecare zi cu voi, vă pup și ne vedem în următorul clip.